Ce am văzut în ședința de Consiliu General de luni a fost cum un agent electoral al Partidului Social Democrat, doamna Rodica Popescu-Bitănescu, este recompensată cu fonduri publice pentru activitatea domniei sale. Legat de doamna Rodica Popescu-Bitănescu, îmi este foarte drag un citat al lui Caragiale, care spune că cel mai greu lucru pentru un român care știe să scrie, să citească, este să nu scrie. Cel mai greu lucru pentru un român care știe să citească este să nu scrie.